Astăzi vom reacționa la top 10 episoade Skibidi Toilet. Ați auzit foarte bine, băieți și fete, însă înainte să înceapă episodul acesta, am o întrebare pentru voi. Care este episodul vostru favorit din Skibidi Toilet? Eu, sincer, dacă stau să mă gândesc, fraților, nu știu exact care a fost episodul respectiv, însă este episodul în care a apărut TV Man. Ăla mi s-a părut cel mai tare, gen, nu când a apărut TV Man cum apărea el înainte în spate, nu atunci când a apărut și a mers acolo pe drumul ăla. Ăla mi se pare cel mai tare episod. Sincer, nu știu, cred că e 40 și ceva dacă nu mă înșel, însă astăzi vom reacționa la top 10 episoade și nu doar top 10 episoade, ci top 10 Skibidi Toilet Battles. Sunt niște bătălii între toaletele Skibidi. Hai să vedem care-i treaba, locul 10. Aceasta este bătălia din episodul 19. Let's go. Deci pe locul 10 este episodul 19. Oh my god. Ok, deci aici este Triple Toilet, care a fost printre primii giganți din Skibidi. Ia uitați-vă, fraților, era dita mai toaleta. Oh my god! În perioada asta a apărut Titan Cameramenul, fraților, pentru că Skibidi Toilet întotdeauna câștigau, pentru că aveau mutanți și în cealaltă tabără erau doar camerameni. Uitați-vă la el. In episode 19, he shows off all of his powers. Episodul 19, uitați-vă la el ce dă. We see the light from his core, which destroys Triple Toilet. The agents in this episode are just sitting around eating popcorn. Agenții doar se uită. Uitați-vă că de aici e meme-ul ăla foarte cunoscut. Sunt 200% sigur că o să câștige. The 10th spot might have been for cameraman's battle with G-Man, but overall there was nothing epic there. Just lasers, a shield, and a jet toilet. Deși că și asta este o bătălie foarte bună, dar și că n-a apucat locul 10. Crashed into cameraman and shattered. Let's go. In 9th place is the Alliance's battle with the Skibidi. Ok, deci la episodul 9, fraților, la locul 9 e, cum îi zice, bătălia cu acest Skibidi Skeleton. In episode Let's go, știm asta, cu gazul ăla. Aici sunt în Dubai. To do this, scientists have invented a huge tank with an anti-parasitic weapon. And then we see a giant Skibidi with a skull for a head. Aici vine mutantul ăsta, scheletele. I think he's completely non-living. He's a robot. He's got radioactive waste in his barrel. Uitați-vă, are și radioactiv acolo totul. Unfortunately, just before that, Titan cameraman was distracted by a Skibidi UFO. He attacked the engineer's helicopters and Titan had to defend him. All the other cameramen simply couldn't defeat this mutant with anything. Și știți, băieți și fete, că a venit abia la final acest Titan Cameraman, dacă vă aduceți aminte, a venit abia la final pentru că a fost distras prima dată o fică, adică nu o fi, 100%, asta a fost și tactica toaletelor, să îl distragă și după să vină să-i omoare pe ceilalți. It took him one shot to destroy the radioactive Skibidi, but unfortunately his cannon was damaged and Titan threw it away. Number 8 is the Alliance battle against a squad of Skibidi toilets. Numărul 8 e asta, bro. Scoadă Skibidi Toilet. Wow, ce vremuri! 30 episodes, by the way. So the agents had nothing serious left against the G-Man toilet. The remaining camera G-Man toilet arăta normal. But it doesn't work. G-Toilet just destroys everything with his laser eyes. But I picked this fight for a reason. At this point, the cameramen were close to destroying G-Man forever. Two big agents raised his flush lever. Ok, deci că G-Man distrugea tot, băieți și fete, și după cum puteți vedea, cameramanii erau gata să-l distrugă, dar G-Man destroyed them with lasers. A venit G-Man. But until episode 47, G-Man was never so close to losing again. Imagine if they could flush him out. That would be insane. Da, vă dați seama, băieți și fete, dacă reușeau, efectiv, față doi agenți, pur și simplu, că te gândești că acum G-Man se bate cu toți șmecherii. Erau doi, de-aia încercau și îl omorau. Numărul 7, bătălia cu Glitchy Toilet. Oh, știu Glitchy Toilet. E foarte rară această toaletă. Știți aici, băi și fete, de fiecare dată când le zboară capetele ăia, bau, pau, pau, stânga-dreapta, înseamnă că a venit ăsta. Când le zboară capetele. Uitați-vă, ce ziceam. It seemed like she couldn't do anything the same way. The glitchy toilet ripped off her TV head, and it looked like he was going to destroy her. But as we know, her head is a separately living parasite, and it started spinning around and hypnotizing everything around it.
Ok, fraților, și aici, cum îi zice, toaleta aia respectivă i-a luat capul lui TV Woman, însă după cum știm, TV Woman are capul portabil. Chiar dacă sună amuzant, are capul portabil. Na. If the glitchy toilet had flown away, she wouldn't have been able to catch it. But he decided to destroy her TV head and was hypnotized. Also, the cyborg scientist helped deal with this fast mutant. He fired a paralyzing dart and neutralized the glitchy toilet. I'm still hoping that Alliance scientists can research him and steal this technology for their agents. Sixth place goes to the return of Titan in episode 50. Yes, there Episodul 50 când a revenit Titan cameraman. Băi și fete, și la ce m-am gândit zilele trecute? M-am gândit, băi și fete, cum ar fi, să dau asta mai încet, ca în episodul 100 să moară vreun titan de ăsta, că tare am impresia, frate, că va trebui să moară odată un titan de ăsta. Că pare că apar din ce mai mulți, dar nu moare niciunul. Eu cred că în episodul 100 o să moară un titan. Watch as he destroys the Skibidi one by one with his cannon. This toilet dodges a hammer blow, Uitați-vă aici cum îi distruge pe ăștia. Now, this is the moment that looks really epic. Titan's like, "Come on, show me what you got." Titanul zice, haide mă, arată ce poți. And then he's like, "You think this is a fire? Crezi că That's asta real e, fire." ba, uitați-vă, ți-a arătat ăsta cum se dă cu focul. Stops the Skibidi helicopter from escaping and pulls him in with his magnetic arm. Asta e prea OP, bro. Prea OP. They just stood there and showed a thumb up like they were applauding the giant. The fifth place is taken by the battle between Speaker Woman and Skibidi Moist Critical. Ok, la locul 5 fraților este Charlie, băiatul ăla Penguins Moist Critical cu Speaker Man. May not be as big as the previous one, Cu but it Speaker has a Woman. lot of emotion and references. First of all, Speaker Woman walking and dancing to a Kate Bush Speaker song. Woman. It looks gorgeous. She's not thinking about the battle, she's just relaxing and having fun. But for all that, Speaker Woman has shown herself as a great fighter. When a rocket flies at her, she quickly switches to combat mode and fights it off. Uitați-vă, fraților, a ricoșat racheta din ea. Screaming Skibidi Jesus is a parody of this popular meme right here for those who don't know. Uitați-vă, băi și fete, asta e Moist Critical. Flip and jumps on Skibidi, and when he was flushed and falling to the ground, she jumps right in front of the POV și l-a distrus, GG. Yeah, that looks pretty epic. In fourth place locul 4 is the Titan cameraman versus Skibidi airplane battle in Titan cameraman versus Skibidi airplane. 51. By the way, my Instagram followers saw the editing Episodul footage of this 51. episode even before the video was released. If you want that too, you know what to do. Dați un follow la băiatul ăsta pe Instagram. Dați-mi mie follow pe Instagram, Marius.Iancu cu 2 de la So this final. airplane proved to be a very strong opponent. If the Titan destroyed all Skibidi before easily, then in this battle he had a hard time. First, the plane was dodging Titan's cannon shots, but then he decided to just jump and grab him with his hands. But instead of fear, we see a crazy smile on his face. Uitați-vă, da, adică nu cred că am zis asta când am reacționat la episodul ăsta, dar într-un fel la asta m-am gândit și eu. Bă, ăsta a venit să-i scoată ochii, să-l omoare și ăsta nu e panicat, fraților, el zâmbește. Jesus. Ca în filmele alea horror, fraților, când îl omor pe unul și el în loc să fie mă doare, mor, el zâmbește. Ha, m-ai omorât, bro, ești psihopat. Titan threw the plane away, but Skibidi is still alive. Even after 2 cannon shots, this mutant doesn't calm down. His neck stretches out and he attacks Titan again. Mamă, și încă n-a murit. Pau! Dai, mă, pau. He looks charred but continues to scream. Da, and mă, after the same da. portion of flames, only the skull is left from the last Skibidi toilet. In the end, it was easier than we thought. The I-a Titan rămas just doar flushed him. craniul, Perhaps the pau. same should be done with G-Man when he's badly injured. Third place goes to the Speakerman Titan fight in episode 58. Mamă, bă, asta chiar a fost tare cu Speakerman. Episodul 58, mamă, cum s-a întors acolo și i-au omorât pe toți, bro, genial. What makes this epic is that Titan was infected with a parasite. We know he couldn't control himself and was destroying his own Speakerman brothers. After he was cured, he was very upset. But then Speakerman got really angry and flew off to get revenge. Ia, uitați-vă aici când și-a revenit el. Mamă, uitați-vă la asta, bro. There were so many explosions it looked like Titan was destroyed or badly wounded. But as it turned out, he didn't care about the explosions. He flew up into the air and started spinning around and firing his 2 cannons at the flying Skibidi. Man. From Titan cameraman's reaction, Titan cameramanul n-a mai avut nicio reacție, bro. Well, in second place is Cinema Man's battle Episodul 2 avem Cinema Man cu G-Man. toilet. As we remember, he followed the infected Titan in episode 45 and 46. But it was G-Toilet himself who came to fight him. And as it turns out, Cinema Man is much stronger than Jimmy. Thanks to the big speaker on his chest, lasers can't do damage to Titan's core.
and there's nothing else G-Man can do. Titan was close to destroying the giant, but other Skibidi came to the rescue. When the speaker on Titan's chest was destroyed, G-Man continued firing lasers at his core. Even so, Cinnamon almost destroyed him a second time. Uitați-vă aici, băieți și fete, că... from behind him, the infected Titan speakerman attacks că iar aici, fraților, era să moară G-Man. Bă, da, G-Man ăsta întotdeauna e cât pe aici să moară. Bă, eu cred, ok, dacă stau să mă gândesc, în episodul 100 cred că o să moară cineva, nu neapărat un titan, poate chiar G-Man. And stabs him right through his screen. Yes, Cinema Man lost that battle, but he was clearly stronger than G-Man, and I'm sure we'll see their rematch again in the new episodes. 100% o să revină. I have information that the new episode will be released on September 20th. Ok, bun, aici ne zice că informația pe 20 septembrie, habar n-am, fraților, nu știu când o să fie lansat. A trecut 20 septembrie, a fost lansat probabil. Hai să vedem top 1. Bun, și da, pe locul 1 ce mă gândeam la chestia asta este bătălia dintre cameraman și infected speakerman. It's so cool that Defuk divided episode 57 into two parts to fit it all in. Actually, the main battle was between Titan cameraman and the infected Titan speakerman. Da, asta l-a salvat. There were a lot of important characters from the series involved in the fight. For example, G-Man tried his best to stop the Alliance from getting Titan. Even after the cameraman Titan powerful... G-Man aici îl distruge, ăsta, Titan, cameraman îl distrugea pe G-Man, ăsta tot încerca. Did not stop. He flew up from behind again to thwart the Alliance. But then the other cameraman came to the rescue and attacked G-Man. The camera women fired a series of darts at him and even paralyzed the Skibidi Titan. Uite, l-au paralizat puțin. Skibidi Strider stuck four blades into the cameraman Titan's chest, but that didn't stop him. Skibidi toilets even tried to infect him with a parasite. Au încercat și cu parasitul. Well, and of course, TV woman destroyed the parasite by her hands, or rather hypnosis and blades. Let's go, frate. Și TV woman a reușit să... Gen, fraților, practic toți s-au adunat ca să salveze pe ăsta, pe speakerman. Plungerman was supposed to do it, but something went wrong. The main thing is that after this battle, Titan was cured. Now, together with Titan cameraman, they become the biggest threat to the Skibidi toilets. Aici au revenit băieții noștri. Cinemaman with them, the toilets won't stand a chance. Dacă mai vine și plus Cinemaman, ăsta e tare rău de tot. Și aici s-a terminat. Băieți și fete, scrieți la comentarii care este episodul vostru favorit din Skibidi Toilet.